Este să te văd. Ia. Hai, 3, 2, 1, hu! Da, filmează, uite. E da, recul ăla. Ia stai să-ți vedem pieptul. Nu, aici, așa, în profil. Oprește-mă, că să avem colul cu bărea mai frumoasă, nu aici. E, măi, e... Știi câte ore? Știi câte ore e pe ăsta 16 giga? Mori. Hai. De ce mi-a luat, mă? De mine că mi-a luat da. Bă, dacă ne lovește unul cu mașina, de ce să n-am eu filmare? Îți dai seama, e live? Lifestyle. Îl luăm pe tataie cu noi că avem nevoie de o femeie. Aoleu, am ajuns capul. Nu dă echilibru de asta, Ce învâră-i, George? ce faci, mă, tu? Tragi, mă, de ce te auzi-o? Auzi-o, mă? Hai, mă, Aruncă, bă! La mine în garaj! hai, go! 3, 2, 1, hu! Hai, Laure, dă-i mură că te pui! Mamă, ce bine! Ce bine stă jos! Ți se vede lobul urechii! Vezi că a mea fuge la vale cauciucul ăsta, aleargă rău. Hai! Nu pe acolo! Pe aceea! Oh! Nu-ți bă în gură! Ce-mi place mie la voi. Băi, eu zic să ne pișem. Au ce dune rămase urma noastră, băi! Nezil ăsta cu iarba, de aici de descurcă. Am bătit cu iarba lui. Asta e iarbă. Nu mă că aici de pot. Da, da. Bă, uite acolo am curățit cauciucurile. Bă, stai să mă piși. Hai să ne pișăm. Hai mai departe.
Freerider. În vârful ăla ajungem. S-au dus ăștia. Hai că eu sunt cu semănătoarea. Au ce mi-a luat spițele mele. Bă, cartoși! Au ce-a luat. Ia o roată de față ce e. Bun, ești cu grederul, E pornită? cu motocultivatorul. Hai. Bă, știți Dudu, un oșu, nu? Da, și înainte. Stăm compacti, toți. Da, mă, compact, normal. Lasă-o mai jos, bătrâne. Ia uite, bă! Bă, du-te de rocu. Un bărzăune de ăla de 5 cm, ia uite, uite-l pe mălușa. Uite-l, mă, fii atent, lasă, ho, pe galben, ia uite aici. De ăla de arătat la televizor. Tu fute una! Eu i-a dat una și a plecat. Îi da startul. Hai. Hai, 3, 2, 1, hai, compacti. Compact. Dă-i, depășește altul, hai! Dreapta pare mi se. Aici e! E găozul 2. Nu, nu. E chitros drumul.
Ascultă-și colac. Încă venea ca balanța. Ce mă, pe aici dacă cobori? Coboară, vrei. Ce e, bă, lasă-mă, bă, dau cu mult. Mamă, ce puteți! Stau să rup gâtul ce? Mama, uite! Mama ei! Hai, nu mai ce s-a adunat aici. Cârmâzi! Dar uite cum am venit eu cu frunzele după mine. Am făcut un mucruel la roată și mi-am dat unul la frână. Uite ca să fie ce. Una, atât. 3 de 1 hu. Pe așa că mi-a plecat jateaua după picior. Nu mă n-a pus-o bine aici, că eu după picioarele mi-au stat în cap. Hai, mama, eu. Dacă n-ai cu ce pregătire... Eu e mie greu de statură. Hai, tata, ei! Go! 3 de 1 hu. Hai! Te coboară pinioane! Hai! Dreapta, nu? Hai! Scoate sticla, ai zis că bem. Da. Dați-i sticla cu